Ascultă, fiule, îți spun toate acestea în timp ce tu dormi, cu mânuța sub obraz și cu buclele tale blonde, umede, adunate pe fruntea plină de sudoare. M-am strecurat singur în camera ta, acum câteva minute, în timp ce stăteam și îmi citeam ziarul în bibliotecă, am fost înnăbușit de un val de remușcare. Vina m-a făcut să vin lângă patul tău. Iată la ce mă gândeam. Am fost mereu supărat pe tine. Te-am certat atunci când te îmbrăcai pentru școală pentru că te-ai șters prea repede cu prosopul pe față. Te-am condamnat pentru că nu ți-ai curățit pantofii. Am țipat la tine atunci când ți-ai aruncat lucrurile pe podea. Și la micul dejun ți-am găsit vină. Ai vărsat băutura, ai înfulecat mâncarea, ți-ai pus coatele pe masă, ai pus prea mult unt pe pâine. Când te-ai dus la joacă și eu mă îndreptam spre slujbă, te-ai întors, mi-ai făcut cu mâna și mi-ai zis: "La revedere, tată!" Iar eu m-am încruntat și ți-am spus: "Îndreaptă-ți umerii!" Și totul s-a repetat și după amiază. În timp ce veneam spre casă, te-am spionat. Stăteai în genunchi și te jucai cu biluțele. Aveai găuri în șosete. Te-am umilit în fața prietenilor tăi, ducându-te acasă cu forța. Șosetele sunt scumpe, iar dacă ar fi să ți le cumperi, tu ai avea mai multă grijă de ele. Închipuie-ți, fiule, așa se poartă un tată. Mă ții minte? Mai târziu, când citeam în bibliotecă, cum ai intrat timid cu un fel de umbră de durere în privire. Când mi-am ridicat privirea din ziar, iritat de întrerupere, ai ezitat în fața ușii. Te-am repezit și te-am întrebat: "Ce vrei?" Nu ai spus nimic, dar ai venit la mine alergând. Și ți-ai aruncat brațele în jurul gâtului meu și m-ai sărutat. Cu mânuțele tale mici, înculăcite, cu atâta dragoste cu care Dumnezeu ți-a sădit-o în inimă și pe care nici neglijarea mea nu a putut-o ucide. Apoi ai plecat, tropăind ușor pe scări. Ei, fiule, la puțin timp după aceea ziarul mi-a căzut din mână și un sentiment teribil de frică m-a cuprins. Ce a ajuns să facă obiceiul din mine? Obiceiul de a-ți găsi vina, de a te reprima. Aceasta a fost răsplata mea pentru faptul că ești un băiețel? Nu e din cauza că nu te iubesc, ci pentru că am cerut prea mult de la anii tăi frageți. Te-am comparat având drept criteriu propria vârstă. Și exista atâta bunătate și adevăr în caracterul tău. Inima ta micuță este atât de desăvârșită precum apusul ce învăluie dealurile întinse. Asta mi-a demonstrat impulsul tău de a năvăli peste mine când mi-ai sărutat de noapte bună. Nimic altceva nu contează în această seară, fiule. Am venit la căpătâiul tău pe întuneric și am îngenunchiat acolo, rușinat. E un moment de ispășire și știu că nu ai înțelege aceste lucruri dacă ți le-aș spune atunci când ai fi treaz. Însă mâine o să fiu un tătic adevărat. O să-ți fiu prieten de nădejde. O să sufăr când suferi și tu și voi râde cot la cot cu tine. O să-mi mușc limba înainte să te cert. O să repet mereu, ca într-un ritual. Nu este decât un băiețel. Un băiețel. Îmi este teamă că te-am privit ca pe un bărbat, însă te văd acum, fiule, ghemuit și ostenit în patul tău, că ești doar un copil. Ieri erai în brațele mamei tale cu capul pe umărul ei. Ți-am cerut prea mult, mult prea mult.